Salut lume! Bine v-am găsit la un nou episod dintr-un gameplay. Dați like la celelalte înainte. Vă spun decât atât. Și stați un pic, că pe telefonul meu l-a găsit fluieratul la ora asta. Gata, l-am dat pe silențios. Și m-am gândit să filmez un de ăsta. Nu e cine știe ce joc, dar pe ăsta l-am avut așa rapid, la îndemână. Și acum am gândit să-l filmez pe ăsta. Și dați like ca să strângem măcar peste 3 like-uri. Măcar pentru următorul episod. Ok. Măcar am luat cutie. Double up. Ce e asta? Nu, cum dau skip, nu pot. Revine după asta. Gata, am revenit. Yay! Avem 2000 de fapt. Da, o să ne conectez cu Facebook-ul. O să vă arăt și Facebook-ul meu. Dar nu în episodul ăsta, dacă o să facem la 10 abonați, o să... La 10 abonați o să vi-l arăt, până atunci nu, pentru că da, man. Nu dați like, nu vă abonați, nu primiți, logic. Ca și cum ești la muncă, muncești, primești bani, dacă nu, nu iei salariu. Are logică. Și nu prea vorbesc pentru că mă concentrez mai mult aici, ca să nu pierd totuși. Sper să nu se vadă filmarea în lag, că chiar că nu mai îmi place. Ce? De ce mi-arată? Ok. Îi pot face pe toți aproape. O, da. Nu! O, da. O, da. O, da. Hai că pot întrece mulți oameni aici. Și chiar pot să fac multe chestii. Wow. Prea rapid. Prea furios. Poc. Wow, dar cât de multe trenuri. Hop. În fine, nu contează. Nu! De ce? Prostie! Ok, măcar am făcut. Hai să vedem ce caracter avem pe aici. 207.000 n-am. Nici pe asta. Păi da, băi, dacă mai vreți episoade, nu uitați de like, subscribe, să dați share, să vă dă toată lumea și îl filmăm și pe al doilea dacă vreți. Până atunci, pa! Dacă nu dați like, share și subscribe, măcar să vă abonați și dați like, tot așa o să filmez o dată la nu știu cât. Dacă dați, filmez în fiecare zi. Acum, dacă vreți. Ok, pa!